începeți greva? Gândi că această grevă devine o problemă națională? Despre ce tot vorbiți? Poveste națională? Unde vă sunt manierele, oameni buni? Pam Harris nu merită să fie atacată de dumneavoastră. Eu merit asta. Doamnă, prima doamnă, adică doamna Martin, ce? Am aflat despre greva dumneavoastră și am venit să vă susțin. Wow, sunt flatată. Doamnă Martin, ce v-a inspirat să vă alăturați acestei cauze? Să crești copii este o obligație aproape imposibilă și greutatea cade pe o singură persoană, de obicei o mamă. Multă vreme am închis ochii provocărilor cărora le făcea față acest războinic singuratic. Și acum Pam Harris s-a ridicat și a spus, de ajuns, trebuie să schimbăm ceva. De aceea o susțin pe doamna Harris. Ea poate schimba ceva. Am venit aici din partea președintelui ca să-i ofer doamnei Harris o slujbă. Este numită consilier pe probleme familiale. Ideea este să ducem mesajul lui Pam Harris mai departe și dacă e nevoie, la nivel național. Doamna Harris, ce părere aveți despre asta? Credeți că e corect să vă opriți acum? Mă așteptați la așa ceva? Acceptați slujba? Ce înseamnă asta pentru grevă? Doamna Martin, chiar trebuie să vă spun că sunt foarte flatată. Ai șansa să faci ceva important, Pam. Ai atins o coardă sensibilă. Avem nevoie de tine. Oh, mama, dânsa este Cristina Martin, prima noastră doamnă, și ea este mama mea, Betty Waters. Aș fi vrut să-mi spui că avem musafiri la micul dejun. Aș fi făcut mai multe clătite. Dar o să ne descurcăm. Hai, dragi, mulțumesc. Vreau să călătorești alături de mine prin toată America. Mulțumesc frumos. Și să vorbești cu părinții. O să vedem ce ar trebui schimbat. Vă mulțumesc frumos. Și cum putem ajuta? Adică, vreți să călătoresc cu dumneavoastră? Îmi oferiți o slujbă? Da, tu privești lucrurile din alt punct de vedere. Și acest punct de vedere eu nu-l pot înțelege. Planul pentru mâine e deja făcut. Sper că poți veni. Oh, nu pot, am o slujbă. Să vedem. Poate eu și președintele te putem ajuta. Să lipsești puțin pentru început? Trebuie să mâncați. Este o zi foarte importantă. E chiar joi. Ziua derdelușului. O să călătorim foarte mult, Pam. Probabil că prima lună o să fim numai pe drumuri, până când te vor cunoaște ziarele. Sunt delicioase, doamnă Walker. Îmi plac oamenii ăștia pe... Mama? Wow! Sunteți prima doamnă în bucătăria mea. Wow! E atât de tare! Vezi? Deja ți-am adus respect. Tu trebuie să fii Jessica. Trebuie să o sun pe Sara, să-i spun că îmi cunoașteți numele. Este incredibil! Incredibil, Jessica, și ai dreptate. O, Sam, ia uite cine e aici. Este Cristina Martin. Soțul ei este președintele Statelor Unite. Bună! Dar ce-am făcut? De ce l-ai chemat aici pe președinte? E vorba de povestea cu extraterestri? Am inventat-o. Să știți, nu există extraterestri, pe cuvânt. Bine, mulțumesc. Iar tu trebuie să fii... AJ. Bună. Perfect. Asta nu e joia voastră obișnuită. Asta de obicei se întâmpla lunea, dar într-o joi sunt surprins. Foarte surprins. Bună ziua, doamnă vice. Bună ziua. Bine ați venit. O lună pe drumuri? Am nevoie de sfatul tău. Nu mă așteptam la o mișcare națională. Ce să fac? Zi! E cam greu să refuz pe prima doamnă, dar nu sunt sigur că vreau să-ți dau un răspuns afirmativ. Putem să ne mai gândim și să vorbim mai târziu? Bine. Dacă prima doamnă nu vrea să conducă mașina, atunci trebuie să plec imediat. Ei, băieți, ați primit vreun raport privind marțienii din grădina cu trandafiri? Și nu uitați în tigaie, puneți unt, nu lei. Doamna Martin? Oh, Cristina. Cristina, nu pot să-ți dau un răspuns acum. Ellen, copiii și cu mine trebuie să stăm de vorbă despre asta, dar abia diseară pentru că acum o să întârzie la școală. Am înțeles. Nu insistăm. Dar dăm voie să-ți spun că ai o ocazie istorică să faci ceva. Pentru tine, pentru femei, pentru familii. Domnule Harris, vă mulțumesc pentru că m-ați primit în casă. Știu că nu e o situație pentru dumneavoastră, dar din câte îmi dau seama, rezistați cu o grație desăvârșită.
fac ce pot și ce pot face acum e să mă asigur că mașina o să meargă după program. Haideți, Nu băieți? vreau să vă Jessica, mai Sam, stăm hai. în cale. Vom pleca. Să nu stați în cale. Să stați în cale? Domnule Harris, ce părere aveți despre greva soției? Credeți că greva a pornit de la dumneavoastră și Bărbat, Harris, vă rog, să-mi răspundeți. E destul de interesant. Într-un mod ciudat, e adevărat. O să vină la meciul meu de astăzi? Dacă ar veni și televiziunea, nu știu ce ar putea fi mai grozav. Oare noi am făcut-o pe mama să intre în grevă? Bine, bine, Cristina Holtz Martin a ieșit iar în față. Pentru mame, stați și cine știe pentru mai ce. V-ar plăcea să fiți familia aia mărită din Madison, Pennsylvania? Acum nu numai că mama și nevasta ți în grevă, dar ai și presa și pe prima doamnă în fața casei. Este hilar. Presă nu e cuvântul meu preferat. Nu-mi vine să cred că ai venit azi la serviciu. Dar îmi place să lucrez.